Instagram, Facebook, toate rețelele de socializare sunt pline de poze din vacanță, în special de la mare. Dar cum faci să dai bine în fața aparatului foto, chiar și nemachiată sau nearanjată? Carmen Negoiță ne învață astăzi cum păcălim poporul cu aparatul foto, fără Photoshop, desigur. Fie că fugim la piscina din oraș, avem un weekend la mare sau avem o vacanță prelungită, foarte importante sunt pozele pentru social media. Dar cum facem să avem poze bune, mai ales când afară este o căldură sufocantă și fața sau părul nostru nu arată tocmai perfect? Astăzi o să vă arăt câteva mici trucuri pentru ca poza voastră să arate cât mai bine. Folosiți o pălărie, o eșarfă sau un turban atunci când părul vostru nu arată bine. Putem să facem chiar un turban dintr-o eșarfă foarte colorată. Și bineînțeles, puteți să accesorizați cu niște cercei colorați pentru că detaliile colorate arată bine în poze. Folosiți ochelari de soare pentru ochi obosiți, dar și ca să dați un aer misterios. Personal îi prefer pe cei cu lentila oglindă, de preferat colorată. Iar atunci când faceți poza, orientați privirea către soare, ca să nu aveți umbre pe față, dar în același timp să creați efectul acesta în lentilă. Știu că ar trebui să lăsăm pielea să respire, dar credeți-mă, atunci când mergem la plajă nu este cazul. Razele soarelui nu sunt cele mai prietenoase și un strat subțire de fond de ten face mai mult bine decât credeți, pe lângă efectul de piele perfectă pe care îl lasă. Acum să nu mă înțelegeți greșit. Nu trebuie să vă machiați la plajă și nici să faceți o mască din fond de ten. Există variante lejere, de vară, care au textura unei creme puțin colorată și care se aplică foarte ușor cu mâna. Nu în ultimul rând, sunt foarte multe aplicații în telefon care uniformizează tenul, dar nu exagerați cu ele ca să nu aveți fața de ceară. Mie personal îmi plac filtrele din camera telefonului, care dau un aspect frumos al pielii, dar în același timp fața este reală. Acum că am învățat să facem poze frumoase, vă doresc cât mai multe amintiri frumoase, iar noi ne revedem săptămâna viitoare ca să vorbim mai multe despre ceea ce purtăm la plajă și cum ne protejăm bronzul. V-am pupat!